Bună seara! Sunt Măriuca Androne și te invit la o nouă ediție specială. Nu te așteptai, nu așa? Nu vă așteptați, dragii mei, să mă vedeți și astăzi că e vineri și dă de luni până joi. V-ați cam săturat de mine, dar ce să vă fac? Suportați-mă și astăzi. De astăzi suportați-mă cu drag. Pentru că ediția mea de astăzi este foarte, foarte, foarte specială. Pentru că noi suntem speciali. Avem 9 ani. Gata, ne-am ridicat în picioare. Avem 9 ani de când ființăm. Nu eu am făcut asta, hai să fiu modestă, să fiu realistă, ce modestie. Nu eu am început această televiziune, nu eu am muncit ca să se ajungă aici. Nu eu am fost cea care am trecut prin și prin bune și prin rele, să nu credeți că într-o televiziune toate sunt așa roze, frumoase. Nu, mai e și rău, mai sunt și bâlbe, mai sunt și orgolică. Da, suntem ziariști, nu e așa? Jurnaliști, oameni de televiziune, vrem să fim cu toții cei mai buni. Repet, nu eu am început această televiziune, nu eu i-am pus bazele. În schimb, dragii mei, am onoarea și nu sunt cuvinte mari, chiar asta simt. Am onoarea să am alături de mine două persoane, două personalități, aș putea spune, care au început acea televiziune. Unul dintre ele, să știți că deja se strâmbă, dar așa e el. Noi îl iubim așa cum este. Repet, am onoarea și nu este un cuvânt gratuit să am alături de mine pe cele două persoane care au fost din prima zi, atunci când ați văzut voi pe ecrane Litoral TV pentru prima dată. Și fac vorbire și acum o să dau cu banul, Doamne, pe care să-l prezint primul. Nu o să-l prezint pe cel care s-a strâmbat, o să-l prezint pe cel care nu s-a strâmbat. Bună seara, Ienache Tușa! Bună seara, Măriuca! Mulțumesc frumos că sunt invitat. Sunt onorat să fiu aici în platou și cu tine și cu Vali. Ai spus că nu m-am strâmbat, sunt mai cu minte. De fapt, Vali este cel care e personajul. Am rugămintea, te opresc. Da. Și al doilea personaj, inconfundabilul, inimitabilul. Aoleu. Și tot ce vreți voi cu in, Aoleu. Valentin Coman. Bună seara, Coman. Bună seara, mulțumesc frumos. Eram sigur că o să-l prezinți întâi pe cel mai frumos dintre noi. Tu ai spus-o? Nu, cred că sunt cel mai frumos, dar mă rog, o să încerc să fiu sufletește și uman. 9 ani de zile, să ne spunem și noi la mulți ani tuturor în direct, am postat și eu astăzi, am încercat să găsesc fotografii pe Vale, am încercat să le etichetez de 3 ori și n-am reușit, deși suntem prieteni pe Facebook, nu știu din ce cauză. Nici eu. Deși am pus ne-am lucrat Facebook. Da, am pus fotografia cu el și cu George Muceanu. Da. Ți-aduce aminte, am făcut o fotografie chiar la peretele ăsta de aici, atunci când aveam 5 ani de emisie. A fost o perioadă foarte frumoasă. Eu am învățat personal multe lucruri aici. M-am întâlnit și am lucrat cu mulți colegi și colege. A fost o perioadă excepțională din toate punctele de vedere. Și rememorând acum seara de dinaintea emisiei. Primei zile de emisie, 22 ianuarie 2012. Țin minte că eram atunci cu Bogdan Malciu. Mai eram, cred că, și cu Daniel, cel care era montor, mai aveam pe Ștefan, un alt montor, cu Alex Brânzaru, cred că era și el, pentru că a fost cameraman. Am strâns de pe aici toate cutiile, pentru că montasem aceste plasme, în studioul celălalt montasem lumini. Am strâns seara târziu, era într-o sâmbătă, cred că am stat până pe la orele 22 aici. Și a doua zi trebuia să vină domnul Coman, la ora 10 să fie prezent aici. A venit puțin mai târziu. Aproape, da. Aproape. A venit puțin mai târziu. Păi venea, a fost o zi puțin mai dificilă, mai specială, meteorologic, da. Trenul a întârziat, Vali venea de la Iași, parcă. De la Brașov, da. Și m-a sunat pe la ora 9, mi-a spus, du-te în locul meu, că trebuia să începem emisia. Invitasem pe toți colegii care urmau să intre în noua grilă, pentru că erau mulți colegi care aveau emisiuni. Era aici, era Lili Cazan, era Valentin, era Codruț, știriștii au fost toți. Te rog. Coman, ai întârziat, asta e. Oare de ce nu mă miră? Da? Nu a fost vina mea. Nu a fost vina lui, da. Trenul, vremea, nu știu de ce m-am urcat într-un mijloc de locomoție CFR, care între Cernavodă și Medjidia s-a stricat. Valentin Coman, spune-mi și mie, cum era prima ta experiență de TV? Nu, prima experiență de televiziune. Prima experiență de televiziune undeva prin 90 sau 91, așa. Nu mai amintesc exact, sunt prea mulți ani, când au fost primele cursuri de operatorie și zone editoriale.
se pregătea lansarea în Constanța primului post de televiziune a MTC, îi spunem noi, Marine Trading Center, mai lung, așa, atunci s-au instruit operatori, reporteri și așa mai departe. Împreună cu prietenul meu care făcea cursuri de operatorie, noi am făcut un filmuleț, era Măcaciu Mașina. Asta a fost prima experiență de televiziune. Apoi au mai fost. Dar în postul de realizator de emisiune a fost prima? Nu. O bună parte din echipa care a format, să zicem, un nucleu aici la Litoral TV proveneau dintr-un post de televiziune care se cam închisese, ca să zic da, așa. Da, se închisese, da. Cu un an înainte. Cu, exact. Cu aproape un an înainte. Vara lui 2011. Oameni care au vrut să facă în continuare televiziune, a fost această șansă deosebită și care s-a completat în mod fericit cu oameni pe care nu-i cunoșteam. Eu și Enache nu ne cunoșteam până atunci. Enache venea dintr-un mediu academic, eu veneam din am venit și de la CTV, de fapt, cu echipa, cu Lița Lare. Voi v-ați cunoscut? Aici. Aici, da, aici. Aici ați spus bine, bazele unei, nu știu dacă, prietenii, habar n-am. Da, bazele prietenii și colaborări. Care a rezistat preț de 9 ani, nu-i așa? Da, Valentin, da, da, da. Mă rog, cu rătăcirile fiecăruia, vreau să spun că dacă pot să arăt cu degetul pe cineva atunci când arăt spre Litoral TV, pot să arăt cu degetul către Enache, pentru că Enache a fost din secunda 1 și până în această secundă Enache a fost și când a fost bine, Enache a fost și când a fost rău. Da, am ținut aici. Există o glumă, dar nu știu dacă mă lasă Enache să o spun. Enache a avut TV. O contribuție așa atât de mare la menținerea în aer a acestei da televiziuni, încât la un moment dat, vorbind la telefon, noi am zis, Enache, dacă mai faci o emisiune, se va schimba numele televiziunii în Enache, Enache TV. Și ce ți-am spus? Bă, zic, Doamne ajută, zic, o să fie mai fac șobățul prin gard, Valentin, apropo de... Valentin, mulțumesc, Vali! Nu să pot să nu le spun telespectatorilor noștri o chestie extraordinară. Am înțeles că tu la acest moment ai pe tine costumul și cravata da pe care le-ai avut în urmă cu 9 ani. În ziua în care a prezentat. Te mai îngap? Promit să respiri în continuare ușurel. Nu cumva să sare vreun nasture în direct. Nu ți-a povestit că a fost penalizat în ziua aia pentru că a întârziat și a venit la ora 14 sau la 15. Eu am stat de la 10 la 14 și după aia am spus o să stai de acum de la 15 până la 19. Dumnezeu, da, șefule, să trăiești. Și tu de la 10 până la 14, până la când a venit el, ce am ai făcut? Tot, ai tot intrat în emisiune? Au intrat colegii ai mei, am luat pauze, am intrat colegi, am făcut... Cum se numea prima ta emisiune, Valentin Coman? Ora 21. Ora 21, da. Foarte, foarte interesantă emisiunea. Enache, tu știi cum se numea prima ta emisiune? Păi eu am avut 3 la început. Am avut una care s-a numit Academica, o emisiune... Oare de ce nu mă mir? Pentru că poate. Da, Academica, invitam profesori, cercetători, studenți, mă rog, masteranți, a mai fost Cultura pe coordonate. Chiar am intrat cu această emisiune și a mai fost o emisiune pe care am intitulat-o Mozaic Etnic. Erau emisiuni pe care le făceam în diferite zile ale săptămânii, nu în fiecare seară. Erau trei emisiuni sincer, pe săptămâni. Sincer, eu îi simt lipsa, dacă îmi dai voie, Nache. Da. Mozaic, dintre toate, Mozaic Etnic mi s-a părut că se potrivea cel mai bine în aerul da, din Ogean. Poate o punem din nou, o gândim și o repetăm. Au venit foarte multe personalități la Mozaic Etnic din multe comunități etnice. A fost o emisiune interesantă, după care s-au mai updatat, să spunem, programele și am mai făcut pentru scurt timp o emisiune Cetățean în România. Îl parafrazam pe cetățeanul Coman, vorbeam mai degrabă despre drepturi, libertăți, despre important partea aceasta de cultură politică. Este foarte pentru că, din nefericire, teamă mie că nici acum nu are habar românul ce drepturi și ce libertăți. După care după ora, a intrat. Dragii mei, vedeți ce înseamnă să am doi realizatori de televiziune? Care vorbesc mult. Nu mai am pus nimic. Vedeți? Aia înseamnă. Valentin Coman, după ora 21 ce ai mai realizat? S-a numit ora 21 până la momentul la care ai plecat de aici? S-a numit ora 21, s-au mai produs schimbări. Ceea ce e important sau ceea ce a influențat mult evoluția noastră în Litoral TV, câtă vreme am fost aici, eu am mai și lipsit, repet, Tenache a fost cel care a rămas în permanență aici, a fost dinamica, a fost dorința de a inova, de a crea. E adevărat, Litoral TV a beneficiat de ceva ce astăzi nu mai există în piață și eu îmi doresc ca Litoral TV să se așeze pe locul acela. Postul de televiziune a beneficiat atunci de un adversar așezat undeva mai sus,
la locul căruia a aspirat și cu te care s-a bătut în permanență. Te referi la Neptun TV? Că da, și mă refer la TV Neptun. Sigur, dar putem, putem să pronunțăm numele oricărei televiziuni, orice, suntem colegi. Sigur că vrem să fim toți cei mai buni. Valentin Coman, poți să spui fix ce vrei, dar o să spui după ce vom intra într-o legătură telefonică directă cu Lucian numai, Lungoci, deputat PSD de Constanța. Nu o să te las nici pe tine să vorbești. Știu că e greu, asta este, suntem toți niște vorbăreți. Bună seara, Lucian Lungoci. Bună seara! Bună seara! Bună seara! Lucian Lungoci, spune-mi, te rog, cât la sută din ceea ce simți tu la acest moment, da? Că sunt absolut convinsă că ne iubești, că asta este, noi suntem și toată lumea ne iubește, vă place cum mă laud, băieți, da? Cât la sută este o chestie pentru că știi ceea ce facem, cât la sută este o chestie pentru că face bine, iar mă laud, haide să ne laudăm măcar astăzi, da? Și cât la sută este pentru ceea ce aștepți tu de la noi? Ei, în primul rând trebuie să vă felicit și să vă chiar să vă mulțumesc în același timp, pentru că este, știm cu toți, este foarte greu pentru toată lumea. Trecem printr-o perioadă dificilă, este foarte greu să menții un post de televiziune, se fac sacrificii mari, se fac eforturi mari pentru a merge mai departe, pentru că trebuie să recunoaștem, simțim cu toți, nu trecem printr-o perioadă foarte bună din punct de vedere economic, din punct de vedere financiar. Ori sunt de lăudat și de apreciat eforturile și eu vă mulțumesc că se fac aceste eforturi pentru a exista o televiziune. Județul Constanța, municipiul Constanța, orașul Năvodat, dar întreg județul are nevoie de o televiziune. Avem nevoie cu toții de televiziuni, n-aș spune una singură, de televiziuni de posturi locale, pentru a prezenta locuitorilor, pentru a comunica și a aduce în casele constanțenilor problemele, noutățile, tot ceea ce este cotidian, tot ceea ce se întâmplă în județul nostru. Și în egală măsură, aș da o notă mare pentru ceea ce faceți, în egală măsură și cu o notă mare și cu așteptare, cu o notă mare pentru ceea ce urmează să faceți în această televiziune. Valentin Coman, la momentul acesta, arată spre el să-i dai lui o notă foarte mare, Lucian. Nu, întregi echipă. E Valentin Coman, am spus-o repet, îl iubim așa cum este. Domnul deputat, ce așteptați de la Litoral TV? Ce vă doriți să facă Litoral TV pentru Constanța? Ce credeți că poate să mai facă Litoral TV ca peste un an, când vom face 10 ani, ce cifră frumoasă, da, să ne reîntâlnim, să ne reauzim și să spuneți, domnule, da, uite, Litoral TV a făcut o chestie extraordinară pentru județul ăsta. În primul și în primul rând să faceți, să se facă eforturile pentru a exista în continuare această idee, această televiziune. Cât mai multe emisiuni într-un contact direct cu, să spunem, între constanțeni și factorul politic, acum discut poate din punct de vedere al politicianului, să ne puneți față în față constanțenii, alegătorii, oamenii care ne-au votat, care ne-au ales, ne-au trimis pe anumite funcții, atât în administrația locală cât și în cea centrală, să colectați în continuare problemele cu care se confruntă cetățenii, le punem în discuție, ni le prezentați, le punem în discuție, astfel încât să găsim cele mai bune soluții și să îmbunătățim viața noastră a tuturor până la urmă. Domnul deputat, mulțumim că ați fost alături de noi în această seară. Voiam să fac o ultimă precizare. Știu că sunteți, că puneți la cale un proiect extraordinar pentru Constanța, acea vestită împădurire, și mă gândeam că poate Litoral TV va face o campanie în sensul ăsta, pentru că e spre binele constanțenilor și poate pe acest subiect vom găsi niște probleme comune, astfel încât să le fie bine tuturor constanțenilor. Mulțumesc, seară bună și ce să vă zic, toate cele bune, să auzim nouă mai de bine, nu-i așa? Da, în primul rând să ne auzim sănătoși. Așa este, dacă vorbim de seară bună, mulțumim.
Mulțumesc mult. Nu știu dacă știți, bănuiesc că știți, domnul deputat se ocupă de o chestie ce înseamnă împădurire și mă gândeam că realmente acum mi-a venit ideea ce ar fi, Doamne iartă-mă, să începem și noi să ne băgăm Litoral TV în mai multe campanii de acest gen. Sunt campanii extraordinare. Am făcut de-a lungul timpului campanii, exact, ascult, diferite uh-huh. campanii, uh-huh. colegii noștri cred că au fost încă din primii ani, din 2013, în 2014, în 2015, în 2016. Era o tradiție aproape în fiecare. Da, era o tradiție și era o tradiție legată de perioadele acestea ale anului, sărbători, Paște, Crăciun. Am făcut colegii noștri chiar, am făcut acea caravană cu Lavinia Sclitaru, am mers în multe din comunități, am fost o interfață între administrațiile publice locale și cele județene, am încercat să mediatizăm problemele comunităților, am fost în comune din acestea, să spunem așa, mai îndepărtate, unde e nevoie totuși de intermedierea comunicării, aș putea spune. Valentin Goma. Care e cea mai trăznită emisiune pe care ți-o aduci aminte? Care e cea mai dificilă emisiune pe care ți-o aduci aminte? E greu. Care e cel mai groaznic invitat pe care l-ați avut, dragii mei? Și care este invitatul care vei este cel mai drag? Să ne amintim fiecare rapid așa câte ceva. Cea mai gustată emisiune realizată aici de mine și Enache împreună, care a bucurat echipa tehnică de fiecare dată, echipa tehnică de a spus și a exprimat regretul că e din păcate doar săptămânal, a fost Orient Express, unde vizitam așa prin istorie o locație sau o țară și aveam și dale burții, prezentam și niște bunătăți pe care la sfârșitul emisiunii le mâncă echipa tehnică. Noi trebuie să reluăm povestea asta, pentru că vreau să precizez că pe ecran cât noi vorbim, colegii noștri dau imagini, nu la momentul ăsta, Valentin Coman, colegii noștri dau imagini cu, uite, Mihaela Ciorbaru, spre exemplu. Cel mai surprins, da, care a realizat multă vreme. Da, Nicu, domnul Nicu Dolea, a fost și sportivul nostru de frunte. A fost și Fidicel. A fost și Fidicel aici, da. Sigur, cred că ăsta eram eu cu 10 kg mai puțin și și 10 ani mai puțin. Și e un fragment din emisiunea în care invitatul meu mi-a făcut o mare surpriză. Aici eram cu pioniera Alexandra, ăsta e un 1 mai spectaculos, exact, pe care l-am prezentat. Noi l-am gândit, da, frumos. Da, eu eram din partea biroului organizației de bază și eram împreună cu pioniera. În imagini mai apar și alți tovarăși care se ocupă de dale burții, că noi nu putem să... A fost întâmplarea nevădării atunci, foarte frumos. Foarte interesant. Deci. Invitatul pe care l-am văzut mai devreme, domnul Marcel Bouroș, a fost... Un invitat mi-a spus când a intrat în emisiune care dura 90 de minute, adică o oră și jumătate, mi-a spus că el așa cam în 20 de minute... Are ce spune și termină. Ce ai făcut, Valentin Coman? Păi, în prima parte, ca să zic așa, a vorbit domnul Boroș și în celelalte două... Ai vorbit singur? Nu chiar singur, dar am vorbit mult. Care este invitatul care vă enerva cel mai tare? Hai, aveți curaj. Păi asta e chestie n-aveți? De... N-aveți? Eu n-aș vrea cine să spun. Cine v-a invitat? Cine au, v-a au fost mai multe persoane. Cineva v-a stresat, v-a venit acum așa au fost mai multe persoane care ne-au încântat. Bun, atunci o să te întreb altcumva. Ce categorie de invitați sunt cei care vă enervează politicienii? Vezi? Pentru că de multe ori spun cu bună știință neadevăruri. Ca să Valentin nu spun altfel. Valentin Coman, tot politicieni? Dar de ce? Nu, cu bună știință o spun. Minciuni. Eu cred că au fost oameni care au încercat să ne scoată din pepen, dar eu râd mult și mă distrez, iar Enache este foarte calm. Nici unul, nici celălalt n-am căzut în capcana asta în acești mulți ani pe care i-am petrecut aici la Litoral TV. A fost o echipă de cunoaștere a zonei politice mult mai mare în alte vremuri, fiindcă a fost alături de noi și Lavinia Sclitaru, care a avut o contribuție în dezvoltarea acestei televiziuni. Fiecare dintre noi a contribuit cu ceva. Ceea ce a fost spectaculos a fost faptul că acestei televiziuni, să o spunem de la început, nu i-a dat nimeni nicio șansă. Da. Eu am avut discuții cu colegi din presă am auzit de foarte care multe ne-au persiflat de multe ori. Și vreau să vă aud pe amândoi. De ce?
Care e motivul pentru care, știu, aveți dreptate, știu și am eu. Am auzit fel și fel de versiuni. De ce s-a întâmplat minunat? Începând de la faptul, sunteți la Năvodari, vai de capul vostru la capul lumii. Da. Apoi, Năvodari nu e chiar așa, Doamne, iartă-mă. Cine ocupă nene prime time-ul? Păi Enache, tu și cu Coma. Cine sunt ăștia, mă? Cine sunt ăștia? Da, așa asta a fost. Și așa mai departe. Sunt multe, dar aici a funcționat foarte bine o echipă. Chiar dacă oamenii au mai venit, au mai plecat, spiritul a rămas bun și cred că acest spirit a ajutat Televiziunea să treacă peste ultimii ani, care au fost niște ani de restriști. Și vreau să-i felicit public pe oamenii care au ținut în viață, au ținut on air acest post de televiziune, cei care au lucrat editorial, cei care au lucrat tehnic și cei care au lucrat financiar. Da, pe fără ei pe nu se putea. Nu-i amintește nimeni vreodată. Ar trebui să-i amintesc. Sunt eroi din spate. Sunt eroi din spatele... O să vă opresc un pic, da? Și o să vreau și eu să le mulțumesc personal, da, eu n-am fost aici de la început, dar țin să le mulțumesc, dacă am scăpat vreun nume, aduceți-mi aminte, da, dar vreau să mulțumesc Laviniei Siclitaru, Mihaela Ciorbaru, Gheorghe Luca, George Muceanu, Beatriz Barbu, Gabi Dima, Monica Vasiliev, Mihaela Olariu, Oana Damian, Vali Crângașu, Silviu Calotă, Zuli Mustafa, Milena și Gigi Haleț, da. Valentin Comajina, Chetușa sunteți, Alina Brumaru, Andreea Giargeac, Liliana Cazan și Adrian Pătrașcu. Dragii mei, dacă am uitat vreun nume, îmi cer scuze. Sunt mulți, dacă sunt am uitat mulți vreun colegi. Nume, amintiți-i voi, vă rog. Nu, aici ai făcut vorbire de realizatori dar în special. Eu vreau da, să le de cei care au ieșit pe sticlă. Da, eu vreau sunt cei să din spatele lor. Camerelor de la tehnic, e vorba de Daniel Dobrea, e vorba de celălalt Daniel, colegul nostru care a plecat, e vorba de Cristian Rizea, e vorba de Ionuț Constantin, este vorba de Adrian Corchie, este vorba de... Lista e lungă. Victor Niță, Bogdan da, Bolojan, care da, acum e la DC News da, da, și așa mai departe. Victor Niță este Techin Bactișa în studio. Foarte mulți tineri care s-au format aici și care au monitorizează camerele. Sunt și acum, de fapt sunt în ture, au existat mulți colegi, cred că pe aici s-au prindat de-a lungul Sonia celor 9 ani. Sonia Nache, da, s-au prindat vreo 200 regretați, de oameni. Ce regretați din acest 9 ani? Aveți vreun regret? E ceva care vă apasă? E ceva care ați vrut să faceți și nu s-a putut? Ați vrut să faceți și n-a ieșit cum ați vrut voi? Da, te rog, cum dai așa de tare din cap? E clar, zi-mi ce regret. Eu am vrut să rămân la 40 de ani cum eram atunci. Ai rămas cu același costum și aceeași cravată cu bule, Enachetușa, da? Uh-huh. Cravata ta cu bule verzi, da. Care de 9 ani te reprezintă, da? Da, slavă Domnului că avem pupitre. Zim ce regreți. Eu ce regret regreți? Că nu mai suntem aceeași echipă, destul de extinsă ca la început, așa cum a fost la început organizată. Și cred că asta s-a văzut în timp, pentru că noi atunci începusem în forță. Și Litoral TV chiar era un post vizualizat la nivel regional, pentru că Litoral TV nu se vede doar în Constanța sau doar în Tulcea, ci se vede și în județele limitrofe Dobrogei. Se vede și la Iași. Și la Iași, și la București, într-un cartier, se vede și pe net. Și vreau să spun că de multe ori ajungeam în diferite comunități și spuneam oamenii, dar tu ești nu ești atât Litoral TV, în general persoanele de vârsta a treia, spuneau, da, că ei se uită mai mult decât mai noi. Mai avem două minute, Valentin Coman, ce ai vrea să faci de acum încolo în Litoral TV? Ce crezi că trebuie făcut? Ce crezi că trebuie adăugat? Ce crezi că trebuie îndepărtat sau ce crezi că trebuie, nu știu cum e să spun, e prea lungă lista, dar cred și sper că am ajuns și eu la calmul și înțelepciunea care o să-mi permită să fiu aici la 11 ani, la 10 ani, la 11 ani, la 12 ani și la 15. Ce vrei 15 să faci? Ani, ai un proiect anume? Ai un proiect de viitor? Ai ceva care vii în plus? La momentul acesta realizezi radiografia zilei. Ceea ai ce, ceva? Ceea ce îmi doresc și ceea ce pot să spun acum este că da, îmi doresc și eu să reînviem acea frumoasă emisiune de vară, Orient Express, în deci, care Orient Express, da? Să ne urcăm într-un tren frumos, să povestim, să gustăm. Sigur, sigur. Mm-hmm. Iana Chetușa, ce vrei? Eu, ce împreună cu toți colegii dorești? De aici, nu doar proiectele mele, împreună cu toți colegii de aici, să putem să fim cât se poate de eficienți în ceea ce înseamnă, de fapt, interfața, adică noi, în carte de Trus Media, pentru că trebuie să amintim aici și radioul CFM, care e al nostru, și gazda de Năvodari, să putem să informăm pe oameni, să putem să creăm opinie, să putem să fim formatori de opinie și, de ce nu, să promovăm valorile, lucrurile frumoase,
sentimentele plăcute și să contribuim cât se poate la tot ce înseamnă dezvoltarea comunității. Mai puțin de un minut, Valentin Coman, ce vrei să le spui telespectatorilor? Da, mai puțin de un minut, să apuce și Enache Tușa, da? Să ne judece. Să ne placă sau nu. E dreptul lor de telespectatori, dar să se uite la emisiunile mele și a lui Enache. Enache Tușa. Să ne îngăduiască și să ne urmărească în același timp. Și să nu uite că și noi suntem oameni la rândul nostru și avem limitele noastre. Dragii mei, eu vă mulțumesc. La mulți ani, Litoral TV, nouă tuturor. Mulțumim frumos că ne-ai invitat. A fost o onoare pentru noi să fim în studioul emisiunii tale, la ediție specială. Și să mulțumim că ești cu noi aici. Eu vă mulțumesc că m-ați primit și că mi-am găsit și eu loc și orul. Colega și prietena noastră. Și sper că împreună să facem numai lucruri bune și să ne vedem atunci când vor sărbători 10 ani. Sigur că da. Rămâneți în continuare pe Litoral TV, pauză, publicitate, dar continuăm, dragii mei. Continuăm să vorbim despre cei 9 anișori pe care i-am făcut taman astăzi. Pauză, publicitate, vă rog. Bună seara, am revenit. Sunt la fel de bucuroasă, Litoral TV împlinește astăzi, cum am spus la început, 9 anișori, dragii mei, de 9 ani. Un colectiv extraordinar, niște oameni extraordinari, fantastici, iubind televiziunea, iubindu-vă pe voi. Au fost zi de zi aici, a fost și bine, a fost și rău. V-am spus în prima parte, vă spun și acum, în televiziune nu toate lucrurile sunt roz. Pot fi și lucruri mai puțin plăcute, pot fi și lucruri foarte obositoare, pot fi și lucruri care să te mănânce din interior, dar știți cum este. Știi și tu că din interior poți să scoți ce este mai frumos și să oferi telespectatorului. În a doua parte a emisiunii am alături de mine două persoane care au contribuit, una dintre ele aș putea spune capital, la ceea ce înseamnă înființarea acestei televiziuni, existența ei și sper eu că va contribui în continuare. Bună seara, domnule Nicolae Matei! Bună seara, bună seara dumneavoastră și tuturor telespectatorilor Litoral TV! La mulți ani, să aveți viață lungă, frumoasă, să vă simtă lumea în piață din toate punctele de vedere și să aveți parte numai de bine. Mă bucur că vă văd și că suntem împreună. Alături de domnul Nicolae Maitei este și Valentin Crângașu. Bună seara, Valentin Crângașu. Bună seara dumneavoastră. De când ești aici? De când ai început? Când ai pus prima? De când s-a pus sigla pe televizor. De când s-a pus sigla pe televizor. De atunci ești. Și de... Adică și dinainte. Și de dinainte. Adică tu ai fost cel care te-ai ocupat de partea tehnică? Da. El a dat cât un imbol din ăsta. Avea un site Val Media, nu? Val Media. Așa. Nu știam că e al lui. Și eram primar. Și zic, interesați-vă al cui e site-ul ăsta. Chiar îmi plăcea. Și zice, bă, alu, copac, care-i copac, mă? Vali Crângașu. Tatăl s-a lucrat la mine, la fabrică. A fost, am înțeles, da. Și se spunea copac. Doamne, habar n-aveam, de ce ești Vali copac? De la Crângașu, copac, știu, doamne, părăște. Domnul Matei, mă rog. Cum e să te implici cu tot ceea ce înseamnă, și eu știu că dumneavoastră v-ați implicat într-o televiziune? Cum de v-a venit ideea? Cât de greu sau cât de ușor a fost? Pentru cine cât nu suflet știe, ați pus în ea și poate aveți și dezamăgiri, nu știu? Pentru cine nu știe, televiziunea a fost înființată de nepoata mea. M-am bucurat. Ulterior am constatat că nu prea i-a plăcut așa. N-am mai avut entuziasmul cu care a plecat la drum. Dar am ajutat-o în sensul că de la firmele mele plătim publicitate, am finanțat mulți ani Litoral TV. Am venit cu multe sfaturi, multe idei, deci cred că sunt părintele acestei televiziuni. Am dorit mult pentru orașul Năvodari, mi-am dorit mult pentru litoralul românesc, să-l promovăm. Mi-am dorit mult ca lumea să fie informată. Am crezut în mass media, în jurnaliști, au avut toată libertatea
de Am vorbit cu mulți dintre colegii. Vreau să vă spun că în ultimii 5 ani, deși eu finanțam televiziunea, n-am apărut decât de 3 ori la televiziune. În campania electorală de la Năvodari am verificat. Au apărut mai multe adversarii. Oricine, numai Nicolae Matei. Deci nu am vrut să abuzez de Litoral TV, am vrut să susțin necondiționat, de multe ori din umbră, această televiziune și nu neapărat pentru mine, că dacă era să o fac pentru mine, eram toată ziua. Vă faceți o emisiune aici și terminați povestea. Am luat o emisiune. Valentin Grângașu, dacă te-aș întreba acum care este amintirea cea mai pregnantă care o ai acum în minte, vis-a-vis de începuturile televiziunii, care este chestia care te-a supărat cel mai tare? Trebuie să fi fost una. Dacă nu chiar toate. O, Doamne, nu mă așteptam totuși la răspunsul ăsta. Păi, cred că întâlnirea cea mai pregnantă și cea care rămâne pe retină, cred că fără să o scot cu vreun instrument anume, este acel moment când, înainte de a se lansa această televiziune, se lucra la partea tehnică intens. Veneam noaptea târziu pentru a clarifica și a face cele mai mici detalii ca televiziunea să emită în data în care astăzi sărbăm această zi. Adică în 22 ianuarie. Am venit toată... Cred că în 21 ianuarie am venit noaptea târziu la 1 să definitivez sigla postului de televiziune, moment în care a venit cei care asigurau paza instituției. Legitimându-mă, m-a întrebat cum mă cheamă și am zis Vali Crângaș. A dat telefon la administrator. Vedeți că aveți pe unul Vali aici care spune că lucrează la dumneavoastră, dar nu are legitimație. L-a sunat pe Vali Coman. Vali, unde ești? Acasă cu nevasta. Normal. L-a dat înapoi telefon la administrator. Nu este domnul niciun Vali acolo. Acel Vali nu este al televiziunii. Și am stat sub sechestru. Să nu spui că ai stat sub sechestru. Și am stat sub sechestru celor care asigurau paza, dar până când a venit administratul și a constatat că de fapt era Vali Crângașul cel care... Înainte de a-mi spune care e chestia sau chestiile la care te-au enervat, da. Am o surpriză, da, să vedem cu cine intrăm noi acum în legătură telefonică directă. Bună seara, Zuli Mustafa! Bună seara! Bine v-am regăsit și revăzut! Bună seara! Zuli, spune-mi, te rog. Nu o să te întreb cât de mult ai iubit TV-ul, Doamne, iartă-mă, sunt convinsă că o să spui că foarte, foarte mult și sunt convinsă că o să spui adevărul. Dar chiar așa este. O să te întreb următorul lucru. Ce anume regrezi din Litoral TV? De ce anume te doare că ai plecat? Nu am regrete, regret doar că eu locuiam în Megidia și trebuia să fac naveta la Litoral, la Năvodari. Și asta îmi pierdea foarte mult din timpul meu. Dar, da, eu am iubit foarte mult Litoral TV. Am amintiri foarte plăcute acolo. Și de fiecare dată când mă întorc, cum s-a întâmplat, de exemplu, săptămâna aceasta, am impresia că mă întorc acasă și parcă vin din nou la muncă. Așa este. Într-adevăr, este un spirit de foarte mare libertate acolo și de prietenie. Și mă bucur în primul rând că nu m-ai băgat în prima parte a emisiunii cu cei mai frumoși bărbați de acolo și cei mai vorbăreți. Nu-i nimic și cei care am acum sunt cei mai frumoși. Te rog frumos. Că dacă ajungi să vorbești peste Enache, ești capabil să duci după aceea orice discuție. E, nu că Vali Coman ar fi un tăcut. Și el e un vorbăreț. Păi asta, de asta am zis că bine că nu m-ai băgat cu cei mai vorbăreți. Am amintiri foarte, foarte plăcute acolo. Eu acolo am făcut pentru prima dată emisiuni live, da, până atunci se făcusem înregistrate. Am învățat foarte mult de la oamenii de acolo. De fiecare dată când mă gândesc la ei, mă gândesc cu mare plăcere, țin legătura cu foștii colegi. Și ce mi-a plăcut foarte mult, că într-adevăr finanțatorul nostru, aș putea să zic, nu s-a băgat în emisiunile noastre și nici nu ne-a impus ceva anume. Iar asta am simțit o libertate de exprimare foarte mare, iar pentru un jurnalist lucrul acesta este... Contează extraordinar de mult. Exact, așa este. Da. Zuli, dacă te-aș suna mâine și te-aș spune întoarce-te în televiziune, hai mai faci o emisiune, ai face o instantaneu, te-ai mai gândi înainte, ai zice... Nu m-aș mai gândi, m-aș întoarce imediat. Deci ai face instantaneu. Exact, da. Spune-mi...
atât timp cât intră microbul jurnalistic în tine, iese mai greu. E foarte greu să iasă de acolo și chiar dacă unii dintre noi am mai dezertat din televiziune și ne-a adus viața prin alte părți, tot acolo ne-a rămas gândul, mai ales că acolo la Litoral TV este o atmosferă într-adevăr de prietenie, de tinerețe, de creativitate, de... Facem întâlnire cei mai buni și cei că mai frumos. Că nu am mai întâlnit nicăieri atmosfera aceasta. Mulțumesc mult, Zuli Mustafa, seară mult bună, ți urez. La mulți te ani așteptăm. În continuare. Mulțumim. Și aștept să ne revedem la majorat. Și eu zic la fel, că o să ne revedem. Da. Seară bună, da. Să ai, Zuli Mustafa. Seară bună, la revedere. Oameni care au lucrat, oameni care vorbesc foarte frumos, oameni care s-ar întoarce și mâine, eu știu, poate reușim până la urmă să readunăm echipa. Ați fost vreodată supărat pe Litoral TV? A fost vreun moment în care v-a venit să spuneți, Doamne, ce fac cu oamenii ăștia, nu fac bine? Ați avut un moment în care nu v-a convenit, nu v-a plăcut? Nu ați intervenit, știu, mi-au zis tot. Da. Așa, a fost vreun moment în care, Doamne, ce au făcut, Doamne, ăștia? Au greșit. Nu știu, nu mi-aduc aminte, chiar nu, nu chiar cred. Chiar nu aduceți aminte. Nu, înseamnă că tot au făcut bine. Nimeni nu face toate lucrurile perfect și nici Litoral TV. Eu mi-aș fi dorit ca televiziunea Litoral TV să fie puțin mai acidă, puțin mai critică, să lucreze cu mai puține mânuși. Dar una peste alta, Litoral TV chiar a și ajutat orașul Năvodari. Când am avut problemele alea cu... centru de deșeuri industriale, când alții ne au lăsat orașul Năvodari în campanie electorală fără apă ca să arunce în spatele primarului că n-are orașul apă, a ajutat mult și orașul Năvodari și cred eu că însă și Litoralul românesc prin existența televiziunii Litoral TV a fost ajutat pentru că au avut aici acces neîngrădit oameni din instituții, oameni care au ridicat probleme care în mare parte s-au și rezolvat. Eu sunt de felul meu un constructor, încerc să construiesc, încerc să las ceva după mine pentru semenii mei. Valentin Crângăș, ai fost și în spatele camerelor în ceea ce înseamnă chestiunea tehnică, da? Dar ai fost și în fața lor. Da, e adevărat. Și emisiuni, ai fost și prezentator. Ce, Doamne iartă-mă, ai mai făcut? De fapt, n-am pus întrebarea corect. Există ceva ce n-ai făcut prin televiziune? Nu. Dintre toate, care ți-a plăcut cel mai? Fiecare lucru l-am tratat ca atare. Deci fiecare lucru l-am tratat ca atare. Nu mi-am bătut joc de nimica pentru că am vrut să construiesc această televiziune prin propria forță, plecând de jos, ne așezându-mă pe o poziție deasupra tuturor. Adică am vrut să creez ca să pot spune celorlalți unde se greșește. Și tocmai asta m-a făcut să construiesc un lucru care să fie bun peste ani. Vedem și noi că Litoral TV nu este tocmai o televiziune locală, ci a reușit să se impună și regional. A fost la un moment dat discuția de a deveni și televiziune națională. Poate s-o întâmple așa. Doamne ajută! Poate Doamne s-o întâmple. Doamne ajută! Valentin Crângașu, dacă aș veni mâine la tine și să-ți spune, bă, Crângașule, ia vino tu, hai să mai facem așa câte o emisiune, câte ceva, ai face-o, ai avea o strângere de mână, de inimă, pardon, te-ai gândit că, bă, iar vin, sau ai face-o cu inima deschisă? Când e vorba de provocare și de a contribui la ceea ce ai clădit, aș veni cu cea mai mare plăcere. Însă, de data asta, sunt înrolat într-o altă instituție media, sunt la Radio CFM, fratele cel mic al televiziunii, după cum bine știe toată lumea. Da. Și acum trebuie să mă ocup de Radio CFM. Poate reușim, domnul Matei, și uitați, aș vrea să o spunem așa acum, în direct și în exclusivitate, și poate reușim să facem o colaborare, așa cum a existat o colaborare fantastică a existat, în urmă cu ceva ani, da?
poate reușim să transmitem emisiunile voastre superbe. Am înțeles că radio este pe o poziție foarte, foarte cel sus. Cel mai bun post de radio din Constanța. Felicitări, Valentin Grângașu, ai venit aici, ai făcut un lucru bun, te-ai dus acolo, ai făcut un lucru bun. Felicitări, domnule Matei, har domnule, mai construiți, domnule, mai construiți chestii de astea. Da. Oamenii au nevoie. Înainte de orice, de a mai discuta, am în telefonică directă pe Mihai Petre, analist politic, omul care a fost alături de noi, care a fost invitat la emisiunile fiecăruia dintre noi, ori de câte ori am avut subiecte interesante. Bună seara, Mihai Petre! Să rămână și mulțumesc pentru invitația de a mă alătura telefonic la acest ceas aniversar pentru dumneavoastră și cumva și pentru mine, că... am fost și sper să mai fiu alături și invitat în emisiunile voastre. Mihai Petre, știu că ai fost aici, cred că de la început în ființă. Te-am văzut, am văzut imagini din anul trecut, din anii trecuți, te-am văzut și cu Valentin Coman Subțire, te-am văzut și cu ceilalți, erau mai slăbuți, mai aranjați. Mai... Acum, da, au trecut ani, fiecare ne-a mai îngrășat. Spune-mi, te rog, nu să te întreb cu care dintre moderatori te-ai înțeles tu, ce-mi că o să provoc, vă îți dai seama ce discuții, da? Dar o să te întreb, cu care dintre ei ai interacționat cel mai bine în sensul mesajelor pe care ai vrut sau au dorit să le transmiteți telespectatorilor? Ți-ai făcut un top sau pur și simplu a fost ok cu absolut toată lumea? Grea și urâtă întrebare, nu-i așa? Ai dreptate, și grea și urâtă. Primul lucru pe care aș vrea să-l scot în evidență este că Litoral TV, cunoaștem, a avut un patronat politic la un moment dat. Ori de câte ori am fost în emisiune, n-am simțit niciodată niciun fel de presiune și niciun fel de încorsetare a discursului meu. Am putut să spun liber ceea ce am vrut să spun. Eu spun oricum ceea ce vreau să spun, dar atunci când ai un patronat politic, de o regulă ți se spune, păi, las-o mai moale cu partidul X, cu candidatul Y, cu omul Z. La dumneavoastră, în condițiile în care exista un patron implicat în activitatea politică, nimeni nu a spus niciodată, n-ai voie să vorbești despre el sau despre partidul respectiv, eu fiind un opozant al acelui partid. Ceea ce mie mi s-a părut de-a lungul timpului și mi se pare și astăzi un lucru extraordinar, că asta înseamnă că Litoral TV a fost o televiziune independentă din punct de vedere politic, chiar dacă, repet, că a avut un patronat politic. În privința moderatorilor, mi-aduc aminte, sigur, cu plăcere, că până la urmă suntem cu toții, cel puțin amici, că la Litoral TV mi s-a întâmplat ca Valicoma să mă înghesuie într-o emisiune destul de bine, dar mi-a prins foarte bine acea înghesuială, pentru că din acea emisiune am învățat foarte multe. În privința topului, să știți că nu fac așa ceva, pentru că eu mă simt bine la fiecare... Sincer, asta așteptam de la tine, Mihai Petre, să spui că te simți bine cu oricare dintre noi și că toți suntem ok. Însă, de regulă, mie îmi place moderatorul care mă stârnește, care mă înghesuie, care îmi pune întrebări incomode, care mă face să scot ceea ce este mai bun din mine, de fel. Și știu că Litoral TV mi s-au pus de-a lungul timpului și întrebări incomode și am fost tot timpul provocat, astfel încât întotdeauna când sunt invitat vin cu mare plăcere, repet, pentru că televiziunea este independentă, dar oamenii de acolo, care au trecut prin momente grele, că știu și lucrul acesta, s-a trecut prin momente grele, au rezistat pe metereze, au ținut stagul sus și au dus mai departe o televiziune de care în județul Constanța eu cred că este foarte mare nevoie și pe care sper și îmi doresc din tot sufletul, mai ales că ai un alt patronat, să o văd mai dezvoltată. Aș vrea să văd în Litoral TV, de ce nu poate chiar lider de audiență în județul Constanța e și ceea ce poate ne dorim chiar și noi, Mihai. E ceea ce ne dorim și noi, Mihai Petre. Mulțumesc mult că ai fost în această seară alături de noi și sper ca peste un an, atunci când vom împlini 10 anișori, să ne reauzim. Seară bună, Mihai Petre. Ca o paranteză și cu asta o să închei, Litoral TV este singura televiziune în care, în calitate de invitat, am participat la un maraton electoral. Se întâmpla în 2016, la alegerile locale. Am intrat la ora
cred că 19 în emisiune cu Enache Tușa și am ieșit pe la ora 2, în condițiile în care Enache m-a invitat spunându-mi, bă, ieșim pe la 9 seara așa. De la 9 s-a făcut 2. Și te-am dimineața. Și îmi spunea, după fiecare oră, hai că mai stăm o oră, hai că mai stăm mai o oră. Un pic. Ne uităm la ceas, e ora 2, mă, mai stăm ca să știm că, mă, e bine să privim răsăritul dimineața împreună de la litoral de ven, nu la ora 2. Bine că nu te-a apucat 5-6 dimineața. Cu care voi rămâne de a fi stat cel puțin 6-7 ore într-o live, atenție, live, da, era live. În ziua de legi din 2016. Și vă mulțumesc pentru această amintire extraordinară. Și noi îți mulțumim, seară bună și seară, repet, bună. Sperăm că ne mai auzim și peste 10 ani. Ați auzit, domnul Matei, ceea ce apreciază oamenii și colaboratorii, cei care am colaborat într-o formă sau ați colaborat, mai corect spus, este faptul că aici tot mereu acest post a avut independență. Fix ce spuneați dumneavoastră înainte, da? Bineînțeles, acum să nu creadă lumea că îi primeam în casă și îi lăsam să mă înjure. Înjurați-mă și voi pe alții. Totuși, să nu exagerăm, să nu picăm, să nu picăm în stăma casă, cealaltă. Nu, n-ai cum, adică trebuie să ai puțin bun simț să nu înjuri gazda. Lăsați că în materie de politică știți aia și politica și bunul simț, unii și-l mai pierd. S-a întâmplat și lucrul ăsta. S-a întâmplat și asta? Când? Cum a fost? Vă invitați de la... S-a întâmplat. S-a întâmplat, da. Valentin Crângașu, poți să-mi spui ceva în sensul ăsta? Nu știu dacă pot identifica personajul sau realizatorul în acest moment, dar au fost situații în care oamenii care au venit aici blamau cele întâmplate în orașul Năvodar, implicit conducerea de la vremea respectivă cu domnul Nicolae Matei. Am lăsat emisiunea să decurgă pentru că așa era politicos, dar au făcut lucrul ăsta ulterior cerându-și scuze pentru... Da... V-ați fi dorit mai mult de la televiziune, am înțeles, să fie mai incisivi, să nu poarte mânuși, asta am înțeles. Da. În afară de asta, ca și profil, e o televiziune care se încearcă a fi generalistă. V-ați fi dorit și altceva decât ceea ce s-a făcut până acum, în afară de știri, talk show-uri, emisiuni de folclor? Mie mi-au plăcut oamenii, ziariștii, care au avut ei inițiativa, care au venit ei cu idei. Și mai puțin cei care așteptau să fie spui fă stânga, fă dreapta. Și ați avut parte de așa ceva? Cam viață. Și de aia și de aia. Asta este. Altfel depășeam într-o antena 3. Valentin Crângaș. Știu că nu o să-l spui, dar e insist. Știi cum suntem noi ziariști, pârdalnici. Punem aceeași întrebare de 1000 de ori. A existat de-a lungul perioadei în care ai lucrat aici o situație în care efectiv ți-a venit să te duci să strângi de gât unul dintre colegi pentru că n-a făcut ce trebuie? Nu. Că n-a... Domnule, ai avut numai perfecțiuni în jur? Nu neapărat, dar eu din fire sunt un om care lucrează cu colectiv. Adică ești nu lucrez calm. De sunt foarte calm. Deci niciodată nu te enerva nimeni. Totul a fost obiect. Totul a fost cum trebuia să fie. Dacă nu au reușit ei să fac, am... Dacă n-au făcut ei, ai făcut tu și de-aia nu ai strâns de gât. Și când nu nici reușeam, era frumos să strângi de gât, că era un fapt necreștinesc, da? Și dacă tot vorbim de creștinism, de ortodoxie, haideți să vorbim și cu un preot. Bună seara, Părinte Eugen Tănăsescu! Bună seara, cred că m-auziți. Vă aud perfect, Părinte. Doamne ajută la mulți ani, binecuvântați. Mulțumim. Pe Litoral TV și, de ce nu, la mulți ani binecuvântați și telespectatorilor Litoral TV. Categoric. Pentru că, până la urmă, ce-ar fi presa fără audiență. Așa este, așa este. Părinte, sunteți alături de Litoral TV de ani bune, aș putea spune chiar de la înființare. Am tot văzut eu niște emisiuni, v-am văzut pe acolo, v-am văzut cu niște realizatori, erați mai tânăr, erați mai slăbuț, nu sunteți singurul de altfel care erați mai tânăr și mai slăbuț. Asta nu înseamnă că acum nu sunteți tânăr, Părinte. Părinte, de când de ori ați venit aici în platourile Litoral TV? Și ați venit de multe ori. De câte ori v-am invitat, ați fost prezent? Ce anume v-a determinat, dincolo de rugămințile noastre? Hai să recunoaștem că de multe ori am pus mâna pe denunță și am zis, Părinte, haideți că venim să... Ce v-a împins dincolo de rugămințile noastre? Păi faptul că Litoral TV este alături de noi. Hai să punem problema corect. Eu am fost alături de Litoral TV. Litoral TV a fost alături de noi
Pentru că atunci când o televiziune sau un mijloc de presă invită pe cineva, arată că este deja deschis unui dialog. Ori eu asta am apreciat de la început, atât la teologie cât și la presă, deschiderea către dialog. Știți că eu dau mereu exemplul ăsta și mi-e drag. A fost un episcop la Constanța, care în 1930 și ceva, 40 și ceva, a participat la un simpozion de presă organizat la Mamaia. Știți că la Mamaia, pentru cine nu știe, s-a făcut un simpozion de presă, la care a fost invitat și episcopul locului de atunci, Gheronte Nicolau, dacă nu mă înșel după nume. Și el a zis un lucru care mie mi-a intrat la inimă. A zis că presa este fiica bisericii, pentru că presa slujește adevărului, așa cum biserica slujește adevărului cu amare. Și preoții și jurnaliștii au un altar la care slujesc. Preoții au altarul în biserică, iar jurnaliștii au altarul la locul lor de muncă, unde scriu, că atunci era mai mult cu scrisul. Da, era presă scrisă atunci, se făcea mai mult presă scrisă. Și din cauza aceasta, dacă însuși Dumnezeu a venit și a dialogat cu omul și s-a întrupat om fiind, eu apreciez întotdeauna mijloacele de presă care se deschid și cheamă. Pentru că ăsta este modul cinstit și onest de a face presă, a lua părerea cuiva. Jurnalistul jurnalizează. A fi jurnalist înseamnă a jurnaliza, a trece... Acum, ca să fim foarte sinceri, o știți pe aia cu părerea, dar se întâmplă să nu se ia părerea chiar. Da, acum se întâmplă să mai circule și fake news, să se arunce cu lucruri și cuvinte urâte în oameni. Asta e o problemă, că și preotul spune opinia, astăzi toată lumea spune opinia, unii suntem chiar, ne credem instituții în sine, așa. Avem niște opinii instituționale sau ne închipuim că suntem instituții. Da. Părinte... Dar dincolo de asta, întotdeauna am apreciat la Litoral TV faptul că invită la dialog, faptul că este alături de comunitate și faptul că, acum vorbim și de latura bisericească, să spun așa, faptul că nu a uitat de sufletul audienței. Pentru că audiența e alcătuită din trup și suflet. Oamenii au și trup, au și suflet. Au și nevoi materiale, motiv pentru care avem o groază de știri despre materie, despre cum organizăm lumea, despre ce fac politicienii, despre cum cresc sau scad prețurile, dar avem și nevoie de cele sufletești. Ori la Litoral TV se vede și această caracteristică, mai cu seamă cu cât acum este și a fost de la începutul, cred, prevăzută treaba aceasta. Da. Nu cunosc foarte bine începuturile televiziunii. Cât am cunoscut eu, venind mereu pe acolo, de la... Să zicem că de la început sau de la un moment dat, Litoral TV a avut în grilă emisiune destinată religiei, așa credinței, este. Așa este, spiritualității. Părinte, a fost făcută la început, dacă nu mă înșel, de Codruț Burdujan, un teolog de la noi din Constanța și jurnalist, care lucra și în presă. Acum o face părintele Adrian, Pătrașu, de la Biserica Sfânta Paraschiva din Năvodari. Sfântul Nicolae. Greșesc ca un biserici. Sfântul Nicolae. Asta e foarte bun, pentru că arată că este televiziune care știe să fie echilibrată. Dacă la o televiziune vezi numai într-o direcție trăgându-se, sau vezi numai un anumit tip de știri, sau tot timpul același discurs, ăia bun și ei la alții răi, n-ai cum să zici că e jurnalist de calitate. Jurnalist de calitate. Ori la Litoral TV eu am văzut în această structură editorială ceva de calitate. De aceea tot timpul am venit cu... S-a întrebat, nu știu care este motivul. Voia să interveniți? E altă biserică sau ce? Că n-am fost foarte atentă. Da, pe părinte îl cheamă Pătrașcu Adrian Nicolae și am biserica este Biserica Sfântul Nicolae, unde și eu sunt titor. Sunteți titor. Știți ce voiam să vă întreb? Și cred că îmi pare rău că n-am întrebat de la început. Știu că sunteți un om foarte credincios. Așa. Știu că ați fost tot mereu alături de biserică. Bunicii de mici m-au dus la biserică, într-o zonă în care... într-o zonă necolectivizată, Slătioara, județul Vâlcea, pe malul Cernei acolo. Când eram mic, acolo am crescut și am crescut în spiritul ăsta al credinței ortodoxe. Ideea unei emisiuni
de această factură a fost a dumneavoastră, a fost a voastră, Valentin Crângașu, a fost de la bun, de la început, ați avut o emisiune cu Da, da. De ce? Pentru că regulile pentru o televiziune generalistă trebuia să includă și un anumit procent de contribuție spirituală în cadrul programelor de la literatură. Dar iartă-mă, îți arăt televiziuni în care Nu fac bine. Contribuția spirituală. Acum, că vrem să-i deranjăm pe celălalt, dar nu e corect ce se întâmplă acolo. Chiar așa spune anumite criterii din legea CNA-ului care supervizează activitatea oricărei instituții media. Deci participarea unei emisiuni spirituale este musai și nu numai a emisiunii spirituale, ci și a minorităților din zona respectivă. Deci chestiile astea trebuie să incluse, chiar dacă deranjează pe anumiți oameni când spun că la voi la televizor nu văd decât emisiuni despre minorități sau spirituale, dar ele trebuie să puse în grilă. Televiziunea trebuie să aibă și o latură, n-a spune neapărat spirituală, educativă. Și acolo unde există credință, și lumea, societatea, că Năvodari, că e Constanța, devine mai bună, mai tolerantă, își ajută mai mult semenii. În același timp, televiziunea, fiind, având profil generalist, se adresează și publicului mai în vârstă. Și așa cum suntem noi în proporție de 90%, mai puțin în Dobrogea, nu? 90% ortodox, creștin-ortodox, normal că trebuie obligatoriu să existe și acest segment al religiei. Ulterior au apărut televiziuni doar care dau știri axate numai pe nișate. Așa ceva vă referiți, da, nișate, da, pe televiziuni de nișă. Dar se impune pentru că un mare segment din telespectatori sunt creștini ortodoxi și vor să știe ce sărbători creștine sunt, ce trebuie să facem și repet. Nu știu cu cine ați făcut înainte aceste emisiuni, dar cu actualul preot care le face. Eu, da, sunt de mai puțin timp, e unul absolut deosebit. Mi-a plăcea și Codruț Burdujan. Codruț avea excesele lui, dar place, să nu mai discutăm, vă rog. La el îmi plăcea latura asta la Codruț? Naționalistă. Codruț avea o tentă. Codruț avea o tentă de naționalist chiar foarte puternică. Nu mai știu de el, pe unde mai e? Nici eu. Părinte, bună seara, ați revenit, părinte, da? S-a întrebat în cer scurt. Unde ne joacă feste. Asta este, eu știu. Cred că ne pândește cineva. Dacă tot ați revenit, să vă pun și ultima întrebare pe care voiam să vă pun. Ce așteptați de la Litoral TV pe viitor? Ce vă doriți de la Litoral? Ce credeți că ar mai putea să facă Litoral TV astfel încât să fie din ce în ce mai bun? Nu că n-am fi bune acum. O mai mare prezență în rândul comunității și o structură editorială, dacă se poate, mai diversificată, mai bogată. Aș vrea ca elementul cultural și cel spiritual să ocupe mai mult spațiu și nu că până acum n-a fost și îmi doresc ca la Litoral TV să găsesc și și mai mulți, nu că acum n-ar fi exact cum a zis dumneavoastră, dar și mult mai mulți oameni de calitate, pentru că este nevoie și Litoral TV este o redacție care are oameni de calitate și dacă vin mai mulți și programele vor fi mai bune și mai frumoase. Doamne, și mai ajut, aveți dreptate. Așa că să aveți ani binecuvântați mulți frumoși și să bucurați audiența, pentru că bucuria audienței va fi împlinirea dumneavoastră. Mulțumim mult, părinte. Mulțumim. Seară, seară bună să aveți. Mulțumim din suflet. Stau și mă gândesc, da, prin câte ați trecut, da, voi ca și oameni, prin câte ați trecut dumneavoastră, domnul Matei, o să fie un pic mai sensibilă întrebarea, dar o să vă pun. Pentru că de multe ori oamenii au zis, Matei are televiziune. În ce măsură v-a ajutat faptul că ați fost implicat într-o formă sau altă între televiziune, dar și în ce măsură v-a făcut rău? A fost de bine sau a fost de rău? Dincolo de faptul că știu că niciodată n-ați dat telefoane, fă așa, nici nu se pune problema de așa. În ce măsură v-a ajutat, în ce măsură v-a făcut rău? Bineînțeles că am stârnit și multă invidie.
în oamenii căzuți nu-i bine să dai. Drept e, da. Dar am avut și o situație așa în care am fost presat efectiv să renunț la televiziune și să iau undeva acțiuni, părți sociale la o altă televiziune care era adică, la nivel național. Stați o secundă, a venit cineva să zică, băi, Matei, iar renunță tu la televiziune, da, că ne enervează, ne deranjează. Da, am fost băgat și în ședință. Aha, deci ați avut parte și de așa ceva. Sigur că da. Care vă zic că nu v-a ajutat, vedeți în ce postură v-a pus. Da, da. Ei, cine se așteaptă că în viață este ca în rai, se înșală. Se putea întâmpla și mai rău. Mie chiar mi s-a întâmplat. Da. Sper că nu, adică nu știu dacă televiziunea, de, nu știu dacă datorită faptului că aveți legături cu televiziunea vi s-a întâmplat. Nu am abuzat, repet, de televiziune. S-a întâmplat să am de multe ori idei și de multe ori chiar nu mi-am permis să intru, chiar nepoata mea nu mi-a permis să... Parcă le făcea pe invers. De exemplu, acum... Las că-ți arăte unchiule. Mi-aș dori la o televiziune, dacă nu face Litoral TV, o să-l rog pe... Domnule, o să faci, ia pe, pe Vali Crângașu. Păi nu că să, o să fim... Adică, în fiecare oraș să fie, de exemplu, cum e Constanța, ar trebui să fie cel puțin... două sau trei cabine în zone diferite, cabine cum erau cabinele alea telefonice, așa, să vină cu o cameră web, să vină cetățeanul și să spună ce vrea el și să le redea Litoral TV, să puneți cel puțin una în Slobozia, una în Tulcea, una în Babadac, una în Năvodari, una în Megidia, una în Mangalia, una, și să vină cetățeanul urbei. Într-o cabină, cum erau acelea de la Rom Telecom, de telefonică. Telefonele acelea. O cameră web și să spună, eu sunt Nicu Matei, am următoarele probleme cu cel de la ANAF, cu cel de la bancă, cu primăria, cu cel de la... Nu am presiune la apă. Bineînțeles că mi-aș dori ca lucrurile astea să fie necenzurate și să... să difuzeze după 12 noaptea. Dacă zice o mare cenzurătură, nu putem să-i dăm drum. După ora 12 noaptea, să le să aibă voie să spună, domne, vecinul meu de la etajul 4, când să-mi bată. Să nu mai spunem noi ce face. Da. Vali Crângașu, ce ai fi vrut să faci și n-ai putut să faci, nu pentru că ți-ar fi interzis cineva, ci pentru că a trebuit în permanență, eu te cunosc și știu ce gen ești, da? Pentru că a trebuit în permanență să lași pe ceilalți să facă, ba mai mult decât atât, i-ai și ajutat, le-ai și dat, i-ai și împins. Ce anume ai fi vrut să faci în televiziune și n-ai putut pentru că aveai atâtea pe cap, pentru că doreai să-ți meargă totul bine, să fie partea tehnică bună, să ai realizator bun și totul să fie ok. Ai rămas cu vreo frustrare. Mi-am știi că dorit avem... mult ca Litoral TV să fie cu licență națională. Asta a fost oful meu. Mi-am dorit mult ca Litoral TV să fie cu licență națională, pentru că e ca și un microb atunci când muncești pe un domeniu. Eu de câte ori plecam din localitate sau din județul Constanța, dacă ajungeam la Brașov, mă uitam la televiziune locale și știam pe ce loc mă aflu eu ca și impact vizual. Litoral TV a cunoscut, avea un ascendent care a fost, bun. Care a fost perioada în care a fost în vârf? Perioada în care, cea mai păi bună pot să spun ea. Că am fost co-participant la partea ei de vârf, în sensul că, din punct de vedere al emisiunilor de entertainment distractive, am avut pentru prima oară în România, dacă nu chiar singura televiziune care l-a difuzat, pe un artist de talie mondială. A venit chiar în cadrul emisiunii Litoral TV. La mine, atunci realizam eu o emisiune matinală la momentul respectiv, alături de Alexandra și de Lili, cred. A venit J Balvin, un cunoscut artist internațional și a venit la Litoral TV. N-a ales nicio altă televiziune. Cine era Alexandra și Lili? Alexandra Chirvase și Lili Kazan, acum. Lili Kazan. Lili Kazan. Nu știu, parcă mi se pare că am avea-o noi în direct. Alo, bună seara! Alo, bună seara! Bună seara! Ce faceți? Bună seara. Mulțumesc, bine, mă bucur să fiu alături de voi. Bună seara, vă spun vouă tuturor celor din platou, oameni dragi și prieteni.
Bună seara, spun și telespectatorilor postului de televiziune Litoral TV și la mulți ani! Mulțumesc. Aia era mai important decât orice, la mulți ani pentru fiecare dintre la noi. La mulți ani și frumoși, pe... sănătoși, prosperi, cu audiență mare, cu emisiuni frumoase, cu invitați de succes și să fim împreună într-o familie unită încă mulți ani de acum încolo. Doamne ajută! Îl am în platou pe Valentin Crângașu, parcă vorbeați, dacă vreți, vrei să o întrebi cu ceva? Cu siguranță am un gând pentru fiecare. Da. Vali, în primul rând îți mulțumesc pentru cei 2 ani de matinal. Un parteneriat frumos, o colaborare frumoasă. Uh-huh. Ne-am băut cafeaua în fiecare dimineață aproximativ 2 ani de zile. Cine o făcea? Cine o făcea? Espresso. Eu și cu Vali Crângașu am făcut matinalul. Nu, cafeaua! Nu, cafeaua cine o făcea? Cafeaua, cine? Nu Espresso-ul. Mai conta cine Espresso-ul. O făcea. Important era că o beam împreună și era minunat. În platou, alături de noi se află și domnul Matei, domnul Nicolae Matei. Bună când seara. Am spus colegi și prieteni, acolo am punctat. Îmi place să cred că înseamnă pentru mine mai mult decât un amic, este un prieten de suflet, știe asta și o declar public, nu am rezerve. Îi mulțumesc pentru încredere, îi datorez evoluția mea în televiziune sau mai bine spus în postul de televiziune Litoral TV. Mi-a fost sprijin și m-a încurajat la început și așa cum spuneam, totul îi se cuvine. Lili, trebuie să știe lumea că tu ești actriță. Și le spui bine, ești actriță. Nu, sunt convinsă că dincolo de postura de actriță e adevăr. Sunt convinsă că e adevăr. Lili, îți mulțumim mult, te îmbrățișăm cu drag. Te așteptăm alături de noi și sper să reclădim, să reușim, să fiecare să se întoarcă, să refacem acea echipă minunată despre care să știi că absolut toată lumea mi-a vorbit frumos. Eu sunt chiar un pic invidioasă, domnule. Eu chiar sunt invidioasă. De ce? Toată lumea, păi uite, pentru că n-am făcut parte atât cât trebuie și așa cum trebuie din această echipă. Am trecut și eu pe aici un pic, 2 luni am plecat, dar în sfârșit asta este. Eu te-am invitat și am insistat. Așa este. Mulțumesc. Doamna Măriuca, a fost o perioadă extraordinar de frumoasă, dar sunt convinsă că viitorul este la fel de luminos și de spectaculos. Așa să fie, te așteptăm Dumnezeu cu drag. Mare. Ne revedem și sigur va fi bine. Seară bună, mulțumim mult, Lili. La mulți ani, Litoral TV, la mulți ani, dragii mei colegi, și mulțumesc fiecăruia în parte pentru sprijinul acordat. Seară bună, Lili, și noi îți mulțumim pentru tot ce ai făcut pentru Litoral TV. Domnilor, cred că mai e puțin de un minut la dispoziție. Bine, dacă ne rugăm, noi ne mai dau 2, da? Ce ați vrea să transmiteți tuturor celor care au fost aici, celor care sunt și vor mai fi, da? Acum la 9 ani. Păi, încurajări. Aș vrea ca oamenii să fie mai solidari, să se ajute mai mult unii pe alții, atât în televiziune, dar și în general, în societate. Doar împreună putem să facem o lume mai bună. Parcă, văd eu așa, parcă trăim într-o țară defectă în momentul de față. Este. Lumea este bulversată. Trăim într-o România defectă. Oamenii sunt păcăliți. Foarte bun cuvântul. Oamenii foarte au trecut bun. Alegerile. La toate nivelurile. Ei, uite, v-ați păcălit încă o dată. Dar încă o dată v-ați păcălit. Tare n-am fi vrut să ne mai păcălim. Parcă ne merităm soarta. Trebuie să trecem peste toate astea, uh-huh, și să încercăm, repet, să fim mai buni, să ne ajutăm unii pe alții, să fim mai toleranți, că nu ne va folosi niciodată nouă dacă îi vedem pe seminii noștri la greu sau că o duc greu. Și că nimeni nu este atât de sărac, atât de neajutorat, încât să nu poată să ajute pe cel care are mai multă nevoie de ajutor. Așa mi-aș dori să se întâmple și în televiziune, și în jurnalism, și în societate. Și în România asta care să fie odată reparată, să nu mai fie defectă. În același timp, că mi-a zis, trebuie să facem fiecare tot ce depinde de noi, să îndreptăm lucrurile acolo unde lucrurile nu merg bine și să încercăm pașnic să convingem oamenii că trebuie să facă bine. Televiziunii Litoral TV îi doresc din tot sufletul meu
să aibă viață lungă, să evolueze frumos și este ca un, lucru construit de, și de mine, cărămidă cu cărămidă. Foarte multe lucruri le revăd în același, la fel după 9 ani de zile. Cum v-ați simțit, apropo, și Vali Crângașu și Nicolae Matei, cum a fost când ați venit aici și știți că voi ați fost cei doi oameni care, hai să nu încep cu sudoarea frunții, Doamne iartă-mă, ceva sentimental, voi, exact, de suflet. Cum a fost? Ceva sentimental, eu cel puțin vin aici ca acasă. Aici și în orașul Novodari, pentru că nu cred că există bordură să nu aibă amprenta lui Nicolae Matei. Asta așa este. Da. Am pentru voi, pentru amândoi, dai înainte de orice, Vali Crângașu, da. Ce aștepți? Ce vrei să mai facă Litoral TV? Păi aștept să ce fac următorul pas. Ce vrei tu să vorbim noi doi la 10 ani, la aniversarea de 10 ani? Să da? Sărbătorim că Litoral TV a reușit să treacă de Rada județului Constanța și a ajuns ca post național. Televiziunea națională. Da. Ai vreo idee de vreo emisiune, o chestie extraordinară pe care am putea să o facem? Hai, vindă-ne și nou informe pe punctul ăsta. Nu vrei. Bine, Vali Crângașu, poate să ne spui la un moment dat când nu suntem în direct. Am o surpriză, da? Da. Deci o filmare haioasă s-ar putea să-ți aduci aminte de multe lucruri. Nu există filmare fără deci, mai. Deci o filmare haioasă. Haideți să vedem despre ce este vorba. Regia, vreau și eu filmulețul, vă rog mult. Gata? Și elevii școlilor din Novoda? Bun găsit și bine v-am vedem aici la Litoral TV. Colega noastră Ana Maria Stanco a deschis sezonul bâlbelor. Nu este de condamnat. Îi se poate întâmpla oricui. De exemplu, și celor de la știri. Bebelușul cântăreței Celia cucerește internetul. Cariera Conchitei Vârst este într-o ascensiune rapidă. Medicii de la Spitalul de Boli Infecțioase din Iași au identificat două Privilegiați au fost cei care și-au permis să adăpostească la umbră. Mii de sași cu nisip au fost achiziționați și mai multe motopome au fost deja montate în zonele cu probleme. A transportat victima la spital pentru mai multe investigații. Urmează start la tăiatul polului. Să luăm de exemplu reacția cântărețului Ricky Martin la zvonurile conform cărora acesta și-ar fi pierdut viața într-un accident de mașină. Eroina delegației noastre a fost Larisa Iordache, care a cucerit aur la sol, argint la brânză și la bârnă și bronz la sărituri. De la începutul lunii până pe 26 august. Cer scuze, dar vântul bate extrem de tare. Cristina Mladenovic, câștigătoarea turneului Australian Open din acest an în proba de dublu mixt. Seara trecută s-a bătut potop asupra municipiului Mangalia și asta din Suzul. Ce s-a întâmplat? Ei bine, nu știm ce s-a întâmplat. Cert este că uneori jurnaliștii sunt luați și pe nepregătite. Colega mea, Oana Zincă, ne aduce știrile din sport. Oana, bună seara! Bună seara, Beatrice! Ce ne-ai pregătit? Nu am pregătit nimic, pot să spun doar că nu am pregătit nimic. Oana, îți mulțumesc! Acum să vă prezentăm un pic și ce se întâmplă în spatele camerelor. Ce mistere se ascund în spatele de... Iubește-mă, eu sunt cu altul, liniștește-te. Eu mă negă că mână. Pentru plățile numera nu se pot face, dar ce dracu am scris, ce dracu am scris că... Bine, foarte bine, extraordinar de bine, frumoși, tineri, talentați. Ei, acum e atunci. Sunt Silviu Calotă, iar doamnele sunt puțin mai fericite. Ha ha ha!
Cârgașule, recunoște horoscopios. Domnul Matei mi-a zis că unele dintre ele ne știe. Mare Cârgașul, da. Cum ați reușit să imortalizați toate bărbele? Eu am fost cel care le-a spus colegilor că de acum înainte, la momentul respectiv, de câte ori sesizați câte o gafă, vă rog frumos să o decupați din banda martor și o păstrați ca de fiecare dată să facem o chestie precedentă și să difuzăm când aniversăm Ziua Litoral TV. Și așa rulam în fiecare an, la fiecare. De acum încolo o să face la fel, de câte ori să zizați câte o limbă, câte o limbă. Ca să începeți cu mine, băieții din regie, deci pentru prima bâlbă pentru anul viitor, Măriuca Androne, care în loc să zică prima bâlbă, a zis prima limbă, decupați, țineți acolo, peste, când facem 10 ani, peste un an, vom discuta despre ea. Era să pun o întrebare. Nu puneți acele întrebări. Domnul Matei, sper să fiți alături de noi și la anul. Să dea Dumnezeu, mă rog Dumnezeu să ne vedem și la anul. Eu sunt atât de convinsă că ne vedem și o să vă spun și de ce. Nu știu dacă fac bine, dacă fac asta, dar o să o fac, da. Știu că sunteți un om cu un suflet extraordinar de mare. Da. Sunteți un om, că știu că sunteți un om care ați făcut extraordinar de mult bine acestei comunități. Știu că sunteți un om care ați făcut mult bine multor oameni din jur, da? Și pentru acest gen de om sunt convinsă că Dumnezeu se întoarce cu fața și nu-l va ierta. Sunt convinsă că va fi bine. Sunt convinsă că la anul vom fi împreună aici. Vali Crângașu, te aștept la anul. Vedem, poate reușim până atunci să ieșim pe național. Mulțumesc mult că ați fost în această seară alături de noi. Îmi voia să mai spuneți ceva, domnul Matei? Da, dacă aș mai avea un cuvânt de spus în televiziunea asta, a schimba banda aia din... Nu-mi place portocaliul ăsta. Aș pune unul mov. Deci ați schimbat cu da. Mov. Dacă ai mai avea un cuvânt de spus aș da în o televiziune, la ce ai mai schimbat Crângașul? Scrisul mai mare pe bandă. Ia, domnilor, dacă am ajuns la capitolul critic, eu îmi propun să încheie emisiunea. Repet, mulțumesc. Trebuie să găsim motive să ne dați afară. Mulțumesc mult că ați fost în această seară alături de noi. Vă, ce să vă spun, o seară liniștită. Mulțumesc că ați fost alături de noi și voi. În această seară am împlinit 9 ani, de mâine pășim în al 10-lea. Vreau și sper să fiți mulțumiți. Vreau și sper că tot ceea ce vă transmitem noi seară de seară este de interes și mai mult decât atât, vreau și sper ca în fiecare seară să fiți alături de noi. Seară liniștită, să aveți un sfârșit de săptămână superb. Ne vedem taman luni, dar nu-i nimic, luni vă aștept la o nouă ediție specială. Noapte liniștită să fie. O seară bună, la mulți ani! La mulți ani!